Hei, sunt Bia și bine ați venit la primul meu vlog oficial de pe YouTube. Sunt chiar foarte entuziasmată să începem o dată. Vreau să vă spun că sunt destul din nouă în istoria vlogurilor și nu cred că m-ați mai văzut vreodată pe YouTube. Dar cu toate acestea, în episodul de astăzi m-am gândit să vă spun propria mea părere despre hater. Probabil această idee de video a mai fost făcută și de alți vloggeri mult mai cunoscuți decât mine prin România, însă m-am gândit să vă spun și părerea mea, pentru că știți că cu toți avem multe alte păreri diferite. Și da. Reguli, prieteni, haideți să prindere de toate, nu uitați să-mi dați follow pe Instagram la Bianca Filmo 8 și mai ales like acestui video dacă vă place. Să începem. Eu cred că haterii ar fi și ei la rândul lor niște oameni care, după părerea mea, ar fi mult mai apreciați pe YouTube dacă nu ar mai arunca cu noroi în toată lumea. Și vreau să spun că nu ești cu nimic mai presus dacă arunci cu noroi în toată lumea și dacă lași comentarii de hate celorlalți, pentru că dacă nu-ți place un anumit conținut de pe YouTube, poți să nu mai urmărești acel conținut. Și asta spun că, bine, dacă vezi un conținut care nu este adecvat sau care nu ar fi trebuit să fie postat pe YouTube, poți să comentezi ce fel de acțiuni ar fi bune pentru ocrotirea generației. Pentru că asta nu s-ar numi că ești hater, s-ar numi doar că încerci să salvezi o generație, pentru că, într-un fel, un vlogger ar trebui să aibă mare grijă la ce postează. Și haterii degeaba aruncă cu noroi în toată lumea, pentru că lumea nu o să accepte un astfel de comportament, lumea nu o să aprecieze un astfel de comportament, efectiv. Și mai bine încerci să fii prieten cu toată lumea decât să îți faci rău singur prin toată prostia asta cu haterii, adică boss, de ce faci asta? Dacă efectiv nu ar trebui să faci chestia asta, mai în cuvinte, adică, boss, într-un fel ar trebui să te gândești și efectiv să ajungi la, să zicem, o concluzie. Ție ți-ar plăcea dacă cineva ar comenta cu hate la toate postările sau la tot ce faci tu pe YouTube? Eu cred că haterilor nu le plăcea chestia asta și de aia nici hateri nu ar trebui să facă treaba asta. Să se înțeleagă, nu vreau să înțeleg greșit, adică nu am nimic cu toată lumea, nu am nimic cu nimeni, efectiv. Doar că eu încerc să spun adevărul pe YouTube și nu știu dacă toată lumea o face, pentru că am văzut că adesea pe YouTube comportamentul al multor vloggeri și al multor persoane sunt greșite și nu ar trebui să existe oameni falși nici în realitate, nici pe social media, nici pe nicăieri, după părerea mea. Regulă, prieteni, cam atât pentru astăzi. Nu uitați să activați clopoțelul ca să primiți o notificare de fiecare dată când postez. O să mai postez și multe alte vloguri. Și da. Pa!